Salut, eu sunt Fidelus 27 și astăzi voi filma un videoclip nou de Bedwars. Nu. Da, vă rog, dați like, nu mă ascultați. Nu pice pe același party. E bine. Ba nu e bine. Da, e bine să dați like și subscribe, dar nu e bine să intre pe party-uri de-astea. Ce ai, mă? 4v4. Yeah! Dacă vreau să intru pe 4v8. Bă, asta era cam acum. Da. Ce bine că n-am putut găti ea. Eu. Poți să mă acolo mai bun? Aaaa, ce nevant. Gata. Mă scuzați că sunt așa frică, dar... Na. Știi ce, o să intru pe ăsta. Chiar dacă e de 2, nu contează. Apropo, abonați-vă și la șmecher, vă rog eu. Ce? Apropo, abonați-vă și la șmecher, vă rog eu. Adică... Asta cred că o să iasă în Să vă curând. abonați la el, nu la mine, că eu am deschis. Da. Wow, nice. Abonați la mine. Și să știți că e posibil să ne deschidem server. Sau eu să-mi deschid server. Intru și-o pe el. Ok. Să vă dau. Survival, Bedwars și nu știu Care ce nu știu dacă o să intre. Ha, să sperăm că intră. La asta te referi mă tot cu server. Credeam că server... de la băie, cu măcă, știi? Spre măcă și așa. Nu neapărat. Tot cu Aternos făcut, dar... Totuși aș vrea și de la. Să ai Bedwars-ul tău pe server, să ai... Da. Și-am făcut sinner, Ce vrei să crezi? zici, nu? Da, când am făcut sinat. Bă. O, bravo, mă. Pe aia. M-am bucurit Mai în devreme. blocul ăsta. 6 de ani. Bravo lui. Wow. Albastru. Dacă aveai fly hack acum, erai tare rău de tot. Ce șmecher era să avem fly hack pe cont. Da chiar, eu o să caut să-mi iau fly hack. Iar voi n-auzi nimic. Am nevoie de blocuri. Așa. Dacă tot îmi iau și o sabie. Da, mă, TNT. să-l trolez pe Antonio, mă. Să-mi dea OP și să am fly hack. Să zbor. Să-mi iei ăsta. Păi și pe creativ. Și eu mă cobor jos și zic, dă-mă, lovește-mă. Să mă lovească și să vadă de... Da, plan cringe de a trola. De fapt, nu screen. Chiar nu. Gata, Te duci acolo, și pui vis. TNT și... Nici nu trebuie TNT acum, serios. Dar totuși, mi-am luat TNT-ul ăsta. Eu silver gold ca să nu Nu, folosesc. fire set-uri. Că până pui TNT-ul, până pui TNT-ul, deja... Cred că Sunt morți. s-a văzut de ea. S-au dus. Uite, ai văzut ala de acolo? De la roșii știe PvP. M-am auzit de ăsta, F-E-Z-L. Nu mai Mamă, văd. cum s-a tulburat mama. Eu știu PvP înalți. Bă, nu-i danul ăla. Ți-l să dacă vrei dai în pat. Da, în pat. Ei nu mai au pat. Nu mai au pat? Da, chiar. Nu ajută la nimic. Lol. Așa, e posibil să avem un atac surpriză. E posibil să te duci și să-i basi pe ea. Asta e fainul. Acum bă, puteai să dai fire save. Ăla. Sunt pregătit. Am plecat. Că cu TNT-ul îl vede până explodează. Wow. Sau ce O să-i spun ăsta că e adică, o să-i spun, auzi. scrii pe ceas, ce? O să spui. Dar stai că nu știu cum îl cheamă. Osama 11. Osama 11. Vreau să apăs slash tel Osama 11. Nu trebuie neapărat să scrii pe chat, știi ceva. Poți să nu scrii pe oricum.
Sau scriu direct. O să am Ia stai un pic. muzică, Uite ce archiv, scriu. nu, șmecherii de Stai un pic. astea. Oh, Uite ce să scriu. cred că știu ce o să scriu. Ce o să scriu? Sper că e ceva frumos în orice caz. Te auzi pe ul. It Ah, is- da. is Haluză. coming. Da? Eu pun semnul întrebării, dar așteptul de mine pune semnul întrebării. Red is coming? Red is coming. Coming red? Hai, meseriașule, hai, vino dacă ai curaj. Meseriaș. Hai, meseriașule, hai. Meseriaș. Ce fraier. Uite ce noob. Nu. Da. Ți-a atacat patul. Și? Asta n-are nicio logică pentru că e la distanță de el. Sincer să fiu, chiar e față de el. Dar vezi că dacă te nimerești acum și faci vreo schemă, te-ai cam dus. Bă, nu zic că sunt la fel de bun ca tine în Bedwars, dar sunt expert în Bedwars, deci n-ai ce zice. Am văzut expert. Bă, Expert chiar în pot- Bedwars, dar îl lași pe ăla acolo, nu îl lași în pace. Unde e? Nu-i faci nimic. Acolo, fuge, se blindează. Treci tu mai aproape și dai cu față, că mai vine cu blocuri, că așa vine pe tine și a îți venit dă el cineva ție. aici? Nu. Nu se mic. Hai să zicem pe galben. Adică... Hai să mic, vreau să cer ceva. Mai întâi trebuie să spui Am la cine pierdut. să dai debug stick-ul, apropo. Ce mă? Vezi? Nu, nu, Ziceai ci că e tu. noob. Ziceai că e noob, ia uite e noob aici. Ia tu noob aici. Vezi ce Ai face? sabie enchantată. Vezi ce s-a făcut Am noobul pierdut. ăsta? Vezi ce s-a făcut noobul ăsta? Vezi ce am făcut eu nubului ăsta? Ăstuia. Da, vezi Carpatul. Poți să-l bați, că te-ai Carpatul. Am un kill. Și l-am killit fix pe ăla care ziceai tu că e profesionist. Acum hai să ne ducem pe galben, că avem toate bune și frumoase, nu mai trebuie să stăm pe pat. Nu mai trebuie să... Toate bune și frumoase, mai sunteți doar doi. Da, pentru că doar doi am fost de la început. Și galbenii iau patul. Și? Păi ne ducem să-l spargem. Da. Am pregătit de la chestii. De ce? Pentru că se bată galbenii. Pentru că tu ești vulnerabil când mergi cu spatele. Ca orice player, logic. Omă, ăștia folosesc sticlă. Materiale scumpe, dar sticla aia degeaba folosești că E foarte. Wow. Hai vă tu. Hai. Dar Hai, să de mic mai vezi. repede. Ce? Bă, l-a ajutat la galben mie că ăștia blindează patul, fac cel mai tare pat. Știi ce, n-are rost să ne ducem pe ei. Da, dai cu face de ți irosești. Da, chiar n-are rost să ne ducem pe ei. Da, cred că e sticlă blindată. Păi da, ca să nu te bată. El să ai cu farcerul pregătit. Sau mai bine nu, că poate să faci schema care ți-a făcut-o mai devreme. Oh, ia uite mă, energiul, eu. Opa. FSL. FSL. L-am respins. Puteai să mai dea unul și termai. Nu acum. Vezi că și el a răspuns. O luptă destul de egală. De la egal la egal. Dar vezi că dacă vine acum, nu prea e mai exact ce ziceam. Sunt prost. Exact ce ziceam. Să te pregătești să închid clip. Mai că n-ai clip așa de repede cum așteptam. Oricum. Copyright de la șmecher. Pa, bă!